Bagă manea, o să Gândiți-vă de senzații tari. Nu văd de senzații. Bărule! Să-ți facă greu. Bărule! Manea, Haide, bărule! Bărule! Ce mă acolo, bărule? Ce de afară, perule? Haide, bărule! Ce pula mea s-a întâmplat cu tine, Zius? Hai, Pe sistem. Să mă la Finlanda dacă nu pe sistem, hai. Hai, o jucător. Lasă la mine, rău. Bagă manea după aia cu Toba și Bas. Dă-i o multă. Cade, bă, Emilul! Bă, așa e anul nou, n-ai ce să facem, uite că eu n-am... Uite că eu... Cu haosul și cu balansul. Omul supărat, când avem muierele lângă mine, așa. Lasă mereasă-l! Fiule, lasă-o pe nevastă! Mete așa, mete așa! Ala și nu-i bună, nu-i bună. Dai-mi 13, bă! A venit, dar nu. Sărbători fericite, un an nou fericit. Uite-mă, lasă-l la nevastă, bă! Mi-a luat nevastă, ce faci? Ce faci, bă? Aude! Pare că e! Nu e țigărie! Ce aici? Domnul Crișan, un an nou fericit, multă sănătate și bucurie și familie. Să ascultă și o melodie 2013, băi, domnul Și Crișan. facem o melodie pentru domnul Crișan 2013. Hai, băi, ce mai cu viața? Ascultă, Mișcă din bun, mișcă din bun, mișcă din bun, hai să te ajut un pic. Haide, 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 mișcă din bun, stai puțin să te ridici. Mișcă din bun, mișcă din bun, mișcă din bun, hai să te ajut un pic. Haide, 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 mișcă din bun, stai puțin să te ridici. Hai, bate mare, bate tare, temperatură mare, de picioare. Mișcă bine din bun, stai puțin să
Mișcă din bun, mișcă din bun, mișcă din bun, asta-i să te ajut.